tranquille. Ascolta că încep povestea. Într-o zi, platanul cel falnic auzi la picioarele sale un glas subțerel care o striga pe nume. Platanule, mândrule platan, eu sunt vița de vie, aș vrea... Platanul, strălucind de atâta lumină în care îl scălda cerul, își plecă o creangă spre vița de vie. Spune-mi ce vrei de la mine, dar mai repede, nu prea am timp de vorbă. E atâta lumină deasupra mea și atâta cer albastru. Vița de vie răspunse: platanule, ești atât de puternic. Lasă-mă și pe mine să mă sprijin de trunchiul tău. Aici jos e prea mult întuneric și mi-e dor și mie de o rază de soare, de o boare de vânt și de o sclipire de cer albastru. Dar tu ești de folos celor din jurul tău, răspunse platanul. Sunt de folos omului. Dacă ai privi mai bine, ai vedea printre frunzele mele boabe de smarald și de aur. Sunt struguri care au ceva din zâmbetul soarelui și din bucuria pământului. Platanul își pleca atunci fruntea și zări printre frunzele viței de vie un ciorchine de struguri cu boabe mari și rotunde. Și atunci, lăsându-și o creangă spre vița de vie, îi spuse vesel: urcă-te, urcă-te, prietena mea, te voi duce ușor până sus, aproape de soare. Și va veni boarea vântului și te va sătura lumina, iar cerul senin va presăra peste strugurii tăi liniștea lui albastră ca marea. Crengile platanului ridicară lugerii subțiri ai viței de vie și frunzele ei tremurară ușor în adierea vântului. Sus de tot se deschiseră maestos, așteptând să-i ajungă la creștet acest prieten nou. Și vița de vie urca, urca mereu, întâlnind razele soarelui, se opri. Ce minunată este lumina și cerul albastru, spuse ea. Și rămase pe gânduri, iar seara se pomeni că stelele zâmbesc din fiice bobița ciorchinilor săi. Ei, de coi târziu, dragul meu, ia te uită cum prin geam zâmbește cu drag mândra lună și-ți dorește noapte bună.